Sunt dezbinarea dintre sufletele voastre. Sunt martorul lașităților voastre. Sunt martor că ați fost cinstiți numai când ați putut profita. Că ați fost principiali doar atunci când n-ați putut fi oportuniști. Că v-ați temut de Dumnezeu numai când vă putea pedepsi și că l-ați luat în balon ori de câte ori credeți că îl puteți fraieri. Nici o formă a răului nu vi s-a părut inacceptabilă. Cu toate v-ați acomodat, pe toate le-ați lingușit, de pe urma fiecăreia ați știut să profitați. Când îngerii au strigat, zidurile s-au prăbușit. Iar când orașul s-a cutremurat, voi v-ați lăsat în voia distrugerii, crezând că acolo unde pământul le înghite și omul puternic are dreptul să distrugă. Ce n-ați putut salva de pe urma furiei iraționale a naturii, ați cedat fără remușcare furiei iraționale a stăpânirilor de moment. Sunt martorul căderilor voastre. Am fost martorul murdăririi și pângăririi. Prostiei sunt acum martor. Sunt martorul vostru rău la ceasul judecății. Rămân cu voi peste veac să depun mărturie. Ar fi trebuit să fiți activi. Ar fi trebuit să fiți activi când totul v-ar fi cerut indignare. Uitați-vă în jur și uitați-vă la voi. Nu în oglindă, ci unii la alții. Nu sunteți mai sus decât cele mai joase sentimente ale voastre îndreptate împotriva semenului vostru cel mai nenorocit. Sunt dezbinarea dintre sufletele voastre. Sunt spiritul iubirilor pe care le-ați abandonat. Al exigențelor de care nu v-ați arătat demni. Sunt spiritul orașului. Sunt spiritul vostru.